văzut niște copilași drăgălași pe TikTok care sunt psihoterapeuți cu diplome și care sunt foarte supărați că există această pseudoștiință și apar tot felul de șamani și vindecători și alții care se numesc în alte moduri și care nu și-au acreditări de niciun fel, pentru că au înțeles că nu așa funcționează povestea asta cu vindecarea. Mă amuză că sunteți atât de blocați în acele diplome, încerc să nu fac bullying cu voi. Din punctul meu de vedere, este frustrarea pe care voi o aveți că considerați că aveți nevoie de acele certificări ca să faceți această vocație pe care o aveți cu bine pe pământul ăsta.